știi ce se întâmplă. Nu știi. Nu știi cum e. Uite, unde-i tati? Sofie, unde-i tati? Hai, Sofie. Uite eu. Așa, spalăm și mașulică. Păsărica mami. Da. Iubi. Ce mi-a găsit în fața. Hai. Hai, Sofie. Îți bine? Da. Și uite cum faci. Nu știi ce se întâmplă aici la tine în guriță, nu știi? Nu știu, e completă. I-am ostrită gurița? Am citit 36-37 de grade să fie apa. Da? Și câte? Deci când îți bagi cotul, de parcă nu ar fi în apă, știi? Așa trebuie să simți. Lasă mai călduță că e ok. Iai, ce uite pe ea. Și aici la gând. Hai, Sofie. Hai. Hei. Ce faci, hă? Ce faci? Scoate apa. Dacă nu împingi asta acolo. Hai să te ridice, mami, un pic, ok? Știu că nu-ți place că e mai rece acolo. Cu minte ești. Ești foarte cu minte. Se face și somn de la asta. Da? Wow. Ea are din aia de calmare și cu șamomil și cu toate chestiile. Ca să trag un somn bun. Uite de aici, uite de aici. Ia. Cine-i? Tu? Tu ești? Vreau să vezi ce face să se uite după aia. Droscuța. Nu zici că e drogată. Până o scos din apă. După ce ai scos-o din apă să vezi ce scandal face. Nu e sigur. Nu? Ce mai întâmplă să fie și cu minte.